tâmplărie, tâmplărie, ușă de intrare, tâmplărie de exterior, aluminiu, PVC, PVC, aluminiu. Vezi care e diferența? Nu există nicio diferență vizibilă de la distanța de la care sunt filmat, pentru că nu îți dai seama că ușa asta e o ușă din aluminiu și fereastra asta este o fereastră din PVC. Sau poate fi și invers, dar în realitate asta e. Avem aici o tâmplărie din PVC și aici o ușă din aluminiu, combinație ideal făcută, tocmai ca să ai un coeficient foarte bun la ferestre și un preț competitiv și o ușă de intrare din aluminiu care să fie top și care să reziste la un ciclu de închideri-deschideri cât mai mare. Și bineînțeles, avem și un design absolut frumos, cu un mâner îngropat aici, fără să ai niciun fel de alt mâner pe exterior, ci doar cheia ca să intri și să descui, să poți să intri liniștit în casa ta. Îți place combinația asta? Lemn, aluminiu sau PVC, adică antracit și un perete alb. Scrie în comentarii dacă ți se pare interesant și întreb dacă știi unde suntem noi acum.